de 15 metri, balonul la Ionescu, șut! Gol, dragi ascultători, gol! Ion Ionescu este autorul golului echipei feroviare, jucătorii feroviari aruncă în fața asupra lui Ion Ionescu, în careului de 6 metri al formației Zacheblon. 2-0 în favoarea formației Rapid. E adevărat, jucătorii de la Rapid nu joacă așa cum am dorit noi, cu același avânt, cu aceeași hotărâre. Scorul este strânsă 2-0 și aceasta... Îmi dați voie? Caius, tu ești. Te salut, amice. N-aș putea afirma că nu te-ai schimbat, dar te-am recunoscut din prima clipă. Și tu te-ai schimbat. Au trecut atâția ani. Nu e vorba numai de vârstă. Dar de mai ce? Nu-mi dau seama precis, așa, în general. Cafele. Și coniac. Am aflat mai întâi prin foștii colegi că ai devenit inginer. Apoi din presă că ești unul dintre constructorii hidrocentralei de la Vama. Nici nu puteam imagina alt viitor pentru premiantul promoției noastre. Ești un erou pozitiv. Tu ce mai faci? Eu, în schimb, n-am reușit să aflu nimic despre tine. E un reproș? N-ai aflat nimic, fiindcă n-am făcut nimic. Cum nimic? Nimic? Se poate face azi așa ceva? Oh, în ce cantități? Totuși, cu ce te ocupi? Tot cu literatura. Ah. Mai ții minte cât am absolvit? 32. Andreescu Vasile, Apostol Paraschiv, Berzea Ștefan. Berzea a murit în 55 la Bicaz. Eram în alt punct al șantierului. Am aflat mai târziu despre accident. Costea Matei, excelent matematician, mă intimida. Și eu eram un matematician bun. Tu nu mă intimidai. Sunt foarte ofensat. Te cred. Costinescu Iulian, băiatul popista mate, eminent fotbalist. Băiatul, nu popa. Da. Am început să ne prostim. Semn bun, Caius. Cosma, spune-mi drept, mă detești? Eu? Ah, pentru Irina. Liniștește-te, Caius. Am uitat-o de mult. Sunt însurat de 10 ani. Am 3 copii și o nevastă pe care o ador. Ești teribil, Cosma. Mă uit la tine, te văd în carne și oase și exclam ca individul din poveste în fața girafei. Așa ceva nu există. Ai avut necazuri, Caius. Erai din adolescență un dificil. Nu consider acest lucru un defect capital. Fac rău doar mie însumi. Crezi? Îți închipui că Irina a suferit din cauza mea? Presupun că da. Sunt primul să o regret. Știi bine că nu am fost vinovat. Nu știu ce a mai devenit. Am pierdut-o cu totul din vedere. Și eu. Cu diferența că la tine este mai greu explicabil. Nu mă condamna, Cosma. Lucrurile astea sunt în general inexplicabile. Noi, oamenii, suntem ființe complicate. Asta o știm chiar și noi, inginerii. Bravo! E un progres pentru umanitate. Ultima oară am văzut-o după examenul de stat. Ne-am întâlnit nu știu cu ce prilej. Sunt mai multe 10 ani. A fost o vreme cercetătoare într-un institut, apoi a fost numită undeva în provincie. Eu pierdusem de mult orice speranță să o cuceresc. Dar tu? Ce faci prin părțile astea? Încerc să scriu ceva pentru o revistă.
Un reportaj de la combinatul chimic. Se pune în funcțiune un procedeu tehnologic românesc. Tu? Merg la mama la țară. Am nevasta și copii acolo. Cel mare în vacanță. Nu te speria, nu-ți arăt fotografii. Cosma. Nu vrei să rămâi cu mine câteva ore în oraș? Continui drumul pe urmă. Dacă ții, cu multă bucurie. De altfel, voiam de mult să văd combinatul. Ai idee despre ce procedeu tehnologic e vorba? Vag. Lucrarea aparține unei inginere. Despre ea trebuie să scriu. Un portret. Portretul unei femei. Presupun că e ușor pentru tine. Nimic nu e ușor pentru mine, Cosma. Tu singur ți-ai amintit că sunt un dificil. După cum vedeți, procesul este mai mult intern și nu are nimic spectaculos. Tovarăși, în acest moment, uzina noastră produce prima șarjă de azot printr-un procedeu tehnologic românesc. Tovarăși inginer, vă felicităm! De la Scopia, dragul meu. De la România, nu de. Lucrați de mult la combina? Chiar de la proiectare. Cui dedicați descoperirea dumneavoastră? Tuturor acelora care au nevoie de ea. Cum vă petreceți timpul liber? În natură. Iubiți natura? O cercetez. Relatați-ne o amintire puternică din viața dumneavoastră. N-am amintiri, am proiecte. Atunci un proiect. Obținerea unui produs chimic superior azotului. Vorbiți-ne despre femeia secolului 20. Să discutăm despre femeia secolului 21. Ce credeți despre fericire? E o formulă chimică la care se mai lucrează. Ce vârstă aveți, dacă nu vă supăr? Dacă Brigitte Bardot are 33, îmi pot permite și eu să am 39. Mulțumesc. De la femeie. O fotografie color pentru copertă. Racursit pe fundalul uzinei. Fără ochelari. Mersi. Caius. Irina, ce întâmplare. Sunt și cu Cosma. Cosma, prietene. Ce fericită sunt să vă văd. Ești de mulți ani aici? De mulți. Nu mai știam nimic despre tine. Eu, în schimb, știu tot despre voi.
Și despre tine, Cosma? Și chiar despre tine, Caius. Era și mai dificil. Sunt o personalitate obscură. Am fi putut să ne revedem și să ne recunoaștem cu greu. Au trecut atâția ani. Peste unii mai ușor, peste alții fără milă. Sunteți oaspeții mei. Vă conduc în oraș. Hai să-l revedem împreună. Este ora în tren. Am făcut doar o scurtă oprire. Mă așteaptă ai mei la țară. Te conduc, mergem cu toții. Refacem vechiul nostru itinerar. Alec? Fii bun și înlocuiește-mă pe lângă gazetar. Dă-le, te rog, explicațiile de care au nevoie. Cum nu rămâi cu noi? Vrem să sărbătorim împreună evenimentul. Îl sărbătoresc și eu. Și încă cum. Îi dai voi unui fost soț să te felicite? Un fost soț este liber să facă ce vrea. Dragii mei, ce fericită sunt să vă văd. Îmi sunteți tot cei mai dragi oameni de pe lume. Am crescut împreună, ne-am făcut mari și ne-am încurcat în niște hățișuri sentimentale care ne-au sfâșiat prietenia. Nu merita nicio dragoste un asemenea sacrificiu. Aveți curajul acestei confruntări? Irina, ești sadic. Te temi, Caius? De ce crezi? Zidurile școlii nu mă pot speria mai tare decât prezența ta victorioasă. Constitui un desăvârșit reper. Eu? De ce nu Cosma? Cosma este un exemplar firesc. Și tu? Insuccesul meu devine dureros, mai ales în prezența succesului tău. Și într-un fel, cele două fenomene se explică unul pe altul. Nu înțeleg. E simplu. Când există asemenea femei, poeții nu au ce căuta. E stupid și jignitor ce spui. Dacă e stupid, nu mai poate fi jignitor. Sper că nu o să vă certați iarăși. Avem atâtea altele să ne spunem. Irina, iartă-mă. Nu am nici scuza că aș fi spiritual. Simple acreli. Caius. Uitați-vă la ei, când au năvălit în viață ca într-un vagon de tramvai, gălăgioși și brutali. Exagerez. Ce știu ei despre noi? Ignoră sacrificiile făcute. Cred că totul a fost așa de când lume. Ce trebuie să știe, învață la istorie. Caius, faci glume proaste. Ca să o duc la realitate. E un vechi obicei al ei. Nevoia de mituri. Sigur că da, Caius. Simțul fanfarei.
Bună ziua, domnule profesor. Bună ziua, dragul meu. Uitasem aici umbrela. Vă mai amintiți de mine, domnule profesor? Iartă-mă, dragul meu. Mi-ai fost cumva elev? Am avut atâția elevi. Tinerii se schimbă, îmbătrânesc și ei. Primii mei elevi sunt astăzi la fel de bătrâni ca și mine. Nu mi-amintesc. Iartă-mă. Cocorii spintecau iarna cu ferestraie de aur. Mâsca luncilor urca prin mine și atârna ciorchine pe creț. Unde mi-e inima? Mă întrebam învălășit în șuvoaie de vânt, ca o stea de omăr. Unde mi-e inima? Bengescu Caius. Bengescu Caius. Da. Scriai versuri, unele frumoase. Bengescu Caius. Vezi, am încă memoria versurilor. Iartă-mă. Chipurile se schimbă, se uită. Bineînțeles, domnule profesor. Nu mai sunt profesor. Sunt pensionar. Am fost invitat la serbare de sfârșit de an. Bengescu Caius. Ce faci? Ce drum ți-ai ales? Literatura. Am încercat. Încerc. Da. Foarte bine. De nu m-ar prinde ploaia. Dar vă plăceau versurile mele, domnule profesor. Îmi amintesc precis ce spuneți. Vă plăceau, nu-i așa? Desigur. Am avut în cursul carierei mele mulți elevi foarte talentați. N-am mai aflat nimic despre ei. Poezia este un lucru indispensabil. Credeți asta? De vreme ce se face. La revedere, băiatule. La revedere. Ce sentiment amar, că nimic nu-ți mai păstrează urma. E doar locul în care ne-am îngropat tot aurul din vise. Aurul acelor vise a fost pasiunea pentru știința Irinei. A fost talentul tău, Caius. A fost prietenia noastră. A fost dragostea mea pentru tine, Caius. A fost dragostea mea pentru tine, Irina. A fost. Vă prezint pe prietena mea, Rita, proaspăt absolventă a acestei școli. Într-un fel, imaginea mea din adolescență. Nu te speria, draga mea. Nu e absolut necesar să ajungi ca mine. Ei sunt prietenii mei, Cosma și Caius. Unul inginer, celălalt poet. Rita e fiica unui inginer, coleg de uzină. Domnișoara vrea să devină și ea inginer? O, nu. Eu vreau să devin artistă. Dumneavoastră sunteți poetul Caius Bengescu, nu? Mă cunoașteți? Am și recitat-o poezia dumneavoastră, apoi am căutat un volum, dar... Știu, nu ați găsit. La primul meu volum am să vă trimit un exemplar cu dedicații. Adevărat? Mulțumesc. Hai să ne grăbim, că ne prinde ploaia. Irina, ce frumoasă ești astăzi. Vă mai aduceți aminte de luarea prefecturii? Știi ce mă frământă de atâția ani, Cosma?
Trebuie să ți-o spun. Am avut sentimentul că atunci ai avut un moment de prudență. Că ți-a fost frică. Asta nu ți-am putut-o ierta multă vreme. Ce-ți spuneam eu? Sigur că da, Caius. Simțul fanfarei. Aveam vârsta la care curajul sobru nu are trecere. Îmi plăcea tot ce avea o anumită poză eroică. Visele mele de adolescentă revoluționară fabricaseră un soclu ce-și aștepta doar eroul. Primului bărbat care avea ceva din aliura lui Maiakovski, l-am așternut sub tău. Nu te supăra, Caius. După atâția ani nu mai e vorba despre tine, deși tu ai fost eroul. Îți descriu numai fenomenul sufletesc. Poate te interesează. Cum să nu? Continuă. Vreți muzică? Ce-mi reproșezi, Caius? Nu-ți reproșesc nimic. Încercam să te regăsesc. Sunt atât de schimbată? Caius, acum că am atins vârsta Elenei, sper din inimă să nu-i semăn. Nu te neliniști, Irina. Nu-i semeni. Deși eu prevăzusem asta. Formula sufletească a Elenei aparține altei epoci. Pornind de la aceleași premize, ați dat tipuri deosebite. Ce a devenit? Am despărțit de câțiva ani. Irina, nu vrei să vii la iarnă să-ți petreci vacanța împreună cu noi la Vama? Mai schis tot atât de bine? Nu, nu cred. Cercetările din ultimii ani mi-au luat tot timpul. De altfel e pasionant și nu mă văd trăind în afara lor. Nu ți-ai dorit niciodată altceva? Altceva? Ce mi-aș putea dori? Eu cobor să iau țigări. Voi de care vreți? Mulțumesc, am rămas nefumătoare. Iar eu m-am lăsat de tutun, terorizat de nevastă. Avem predispoziție din tinerețe. Linu. Cosmo, n-ai impresia că prietenul nostru e nefericit? Îl găsesc atât de îmbătrânit. Irina, dragă, deși observația te atinge prea puțin pe tine, am impresia că noi toți am pățit asta. Eu nu, Cosma. Nici tu. Vai de mine, aș fi foarte nefericit să fi rămas ca acum 15 ani. Pe Caius îl găsesc la fel de viu ca pe vremea tinereții noastre. Poate cu un stil puțin amar. Sper că ați profitat de absența mea ca să vă comunicați impresiile. Este tocmai ceea ce am făcut. Irina remarca aerul tău preocupat. Nu preocupat, ci nefericit. E exact, Cosmo. Nu am avut niciodată un aer exuberant. Asta e adevărat. Era marele tău farmec. Aveai toate elanurile plus un zâmbet trist care le anula. Formula era irezistibilă. Acum a rămas numai zâmbetul care transmite starea interioară. Formula e săracă și nu mai are mister. Atenție! Irina se află în plin proces de analiză și sinteză. Nu râde, Caius. Am vârsta la care reacțiile sufletești îmi apar tot atât de clar ca și cele chimice. Sunt mândră de anii mei ca de o cucerire personală. Ei mi-au gonit din minte ultimile nebuloase, deși sentimentul că oamenii mai pot avea mistere. Calc în viață pe un teren tot atât de ferm ca acela pe care pășesc în chimie. Am asanat totul și în jurul meu e crom și sticlă. Și un frig cosmic. Nu, un calm geometric.
locuiesc undeva, de altă dată era cer, într-un copac de beton și de fier. Pământ nu mai e. L-am comprimat în geometrii de romb și pătrat. Interesant. Continuă. Mă opresc aici. Mai departe nu cred că ți-ar mai place. De altfel, ce spui tu e cu mult mai interesant. Continuă. Mai aduceți aminte de primăvara aceea? Noi toți eram îndrăgostiți de Irina. Iar eu îl iubeam pe Caius. Dragostea ta va rămâne, cred, singura gloria vieții mele. Iar pierderea dragostei tale, singurul eșec al vieții mele plină de izbânzi. Te cercetez și caut să aflu misterul acestei incompatibilități. Și? Nimic deocamdată. De ce deocamdată? Poate că formula mea te depășește. Nu cred. Doamne, cât am urât-o. Nu vede cât era de prefăcută? Nu pricepea nimic din ce scriei tu și mima un extaz? Crezi că m-ar fi ajutat mai mult dacă îmi făcea o critică sinceră și obiectivă? Era o burgheză cu toate tarele clasei ei. Începe ploaia. Nu credeți că ar fi mai bine să ne adăpostim? Eu tot voiam să văd aripa care se restaurează. Vă interesează? Nu e deloc agreabil locul. Am rămas în copilărie cu sentimentul că biserica e un loc legat mai mult de moarte. Te obsedează sentimentul morții? Nu mă obsedează. Sperie. Eu ador viața, deși se pare că ea nu mă iubește. Poate că formula ei te depășește. Poate. Știi că n-ai deloc aerul cuiva care adoră viața. Dacă fiecare din noi am avea exact aerul acela și suntem... Ți-e frig? Vrei haina mea? Nu, mulțumesc. De ce te sperii ca un primitiv? Sunt doar simple fenomene electrice. Ce prostii sunt astea? Cum o să mă sperii? E continuarea poeziei. Nu cumva ți-e teamă și de șoareci. De unde știi? Din cunoașterea vieții, cum ar spune amicii mei critici. Să știi că nu m-ai speriat cu aerele tale de femeie savantă. Îmi pare rău de pustiul de crom și sticlă din jurul tău. Și de calmul geometric de care ești atât de mândră. Astăzi în uzină nu ți era teamă. Acela e un univers pe care l-am creat și îl stăpânesc. Sub cerul liber mi se face uneori frică. Simt un univers străin și rebel, cu prea multe capricii. Nu l-am apucat încă bine de coamă să-l îmblânzim și să-i creăm reflexe condiționate. Ți-ar place să trăiești într-un astfel de univers? E visul oricărui om de știință. Eu sunt fericit că mă mai udă ploaia și că mai pot oferi protecția mea unei femei speriată de furtună. Să încercăm să intrăm.
Te simți mai apărată? Orice acoperiș e o apărare. Oricum, o biserică în schele e total demistificată. Vino, vom păși pentru prima și ultima oară în fața altarului, îmbătrâniți în dragoste și ură. Caius, abia acum realizez că nu mi-ai scris niciodată o poezie de dragoste. În tot ce am făcut bun te-am cântat pe tine. Cât am fost de nebună să te cred. Nu n-am mințit niciodată, Irina. Ce bine ar fi să te mai pot crede. Iată, volta s-a încheiat. Zidurile așteaptă chipurile sfinților. Schelele sunt înălțate până la cer. Iar Michelangelo e în cârje. Acum nu știu câți ani, aș fi cutremurat de emoții ascultându-te. Și astăzi? Astăzi zâmbesc. Zâmbește, Irina. Ne cheamă Cosma. Îți mulțumesc pentru ocrotire, Caius. A fost un gest bărbătesc, demn de un cavaler medieval. Soarta noastră a bărbaților devine tristă, Irina. În societatea modernă, pericolele sunt din ce în ce mai mici. Iar în curând, cu deratizările, Mai avem o bucată bună de drum. Nu ești obosită, Irina? De fel, Cosma. Ploaia asta mi-a făcut foarte bine. Regiunea asta plânge de câteva ori pe zi, ca o fată sentimentală. Și după fiecare scuturătură de lacrimi se face mai frumoasă. Cosma, nu te știam poet. Mi-am descoperit această coardă în ziua în care un gazetar a scris despre mine numindu-mă un poet al betonului armat. Imbecilul. Pe el cum să-l numim, Cosma? Știu eu? Cavalerul tristei figuri. Dar eu? Cum aș putea fi numită, Caius? Nu sunt încă hotărât. Îți las timp să te gândești. Mă gândesc. Cine a venit mai repede? Ăsta-i Zamfir. Ăsta-i Petrică. El e Grigore. Iar ea
E Veronica. Draga mea, ei sunt prietenii mei, Irina și Caius. Îi știi, nu? Mi-a adus premiul, ți-a mașină. Mamă, ți-am adus pe Irina și pe Caius. Pe Irina o mai ții minte, nu? Da, o țin minte, cum să nu o țin. Am îmbătrânit cu toții, dar o țin minte. Ce faci? Ești măritată, ai copii? Nu. Nu? Ce familie frumoasă ai, Cosma. Și ce încântătoare casă. Caius e de prin părțile noastre, mamă. De dincoace sau de dincolo de apă? Mama împarte lumea în două emisfere, meridian fiind Bistrița. Caius e născut la Bengești, mamă, e fiul doamnei Pia. Ah, Rămâneți cu noi la masă, va fi gata îndată. Cosma, coboară tu la pivniță și adu vin. Da, mă. De ce a venit femeia asta aici? Ce mai vrea de la tine? Nimic, mamă, eu am poftit-o. Irina e azi o mare ingineră, e o savantă. Să fie la ea acolo. Vezi, duc copilul în casă să nu-l de ochi. Ce vesel ești azi, Cosma. Că tunelul galeriei de fugă a fost străpuns cu 20 de zile înainte de termenul de stat. Un nou cargou mineralier de 12.500 tone, destinat Marelui Combinat Metalurgic de la Galați, a fost lansat în cursul dimineții în apele Dunării. Combinatul chimic de la Breasta a produs astăzi prima șarjă de azot printr-un procedeu tehnologic realizat de un inginer român. Consiliul de Stat a conferit inginerei Irina Dinu, autoarea acestui procedeu tehnologic, Ordinul Steaua Republicii Socialiste România, clasa a doua, dedicându-se inițial muncii. A desfășurat în ultimii ani o intensă activitate de cercetare științifică, publicând mai multe lucrări despre compușii azotului în sinteza industrială, activând deopotrivă pe plan din anii facultății, reprezentând studenții în asociația lor națională, iar în ultimii ani a activat ca deputată în Sfatul Popular Regional. Sunt puncte din viața ta necunoscute mie. Și mie. Dedicați descoperirea dumneavoastră. Tuturor acelora care au nevoie de ea. Cum vă petreceți timpul liber? În natură. Iubiți natura? O cercetez. Relatați-ne o amintire. Felicitările mele, Irina. Mulțumesc, Caius. Ești obosită sau emoționată? Puțin. Îmi revin îndată. N-ai vrea să mă lași pe mine la volan? Cu câtă plăcere. Poți avea perfectă încredere. Posed și un carnet. Ce voluptate, Caius. Mă aflu într-o mașină în care alături de mine un bărbat ține volan. Și bărbatul ești tu. Ești fericită? Sunt fericită. Minți. Am impresia că ar trebui să mă supăr. De ce nu te-ai măritat, Irina? Tu mă întrebi asta, Caius. Știi bine cât am suferit când ne-am despărțit.
O rană ca aceea nu s-a vindecat ușor. Și am făcut tot ce am putut ca să o vindec. Am muncit cât 7. M-am și măritat. N-am știut. Cu un om care avea nevoie de o piesă bună la dosar. Dar am trecut odată printr-un moment critic. Și m-a părăsit. A fost singurul lucru bun care l-a făcut pentru mine. Apoi au venit anii mei de glorie și singurătate. Îți închipui că astăzi niciunui bărbat nu i-ar trece prin minte, dacă tună, să-mi ofere brațele sale protectoare. Și nici eu nu le-aș mai putea accepta. Oamenii nu bănuiesc că mai pot avea slăbiciuni și spaime. Că sunt o femeie. Și că mai trebuiesc uneori și o crotită. Draga mea. Îți amintești, Irina? Da? Ai nostalgii? Doar nostalgia adolescenței. Coboară, Caius. Nu-ți fie teamă. Din vârful porții nu ne mai privesc ca scrutători, corbi îngemănați ai neamului tău. Nu râde, Irina. E un neam care a dat țării 2 mari cărturari și un poet. Și era cât pe aici să mă dea și pe mine. A dat și un luptător progresist. Cunosc. Înainte de Revoluție, boierii cu idei de stânga dovedeau o excentricitate de un anume șic intelectual. Când ideile au devenit concrete, nu am impresia că au rămas tot atât de convinși. Ești intelectuală și nu ai dreptul să nu crezi în ideile dezinteresate. Sunt fiică de muncitor și n-am dreptul să cred într-un burghez. Nici dacă burghezul sunt eu. Am crezut odată și am plătit-o scump. Și astăzi consider ruptura noastră o urmare a incompatibilității de clasă. Când te jenai în fața fandosiților la care mă duceai în vizită, că făceam zgomot cu lingurița în ceașca cu ceai, recunoaște că incompatibilitatea era de clasă. Astăzi gazda sunt eu, iar criteriile lumii mele sunt mai serioase și mai severe. Știu. Dar nu inumane. Căutați pe cineva? Căutam pe mine. Vroiam să știm ce e aici. Căminul cultural, cel vechi, cel nou nu e încă gata. Și mai înainte ce a fost? O casă. A cui, nu știți? Nu, noi eram copii mici. Spuneau că a fost conacul, dar nu mai țin minte al cui ziceau că a fost. Dar de Dumitru Bengescu, marele scriitor, ați auzit? Ah, unul cu barbă. Am învățat ceva de el la școală. Vezi, Caius? Istoria reține esențial. Memoria ei este selectivă și precisă. Ce nu trebuie să uite, nu uită. Într-adevăr, dintre cele 2 bărbi, doar barba străbunicului meu a rămas memorabilă.
În zadar, Caius. Vremea cireșelor a trecut. Și nici eu nu mai sunt la anii când se pot purta asemenea cercei. Dacă îmbătrâneam împreună, am fi ignorat semnele anilor. Dar între noi stă un deceniu. Un deceniu. Și mai cu seamă o zi. N-am fost făcuți unul pentru altul. Tot ce s-a întâmplat de atunci cu noi spune exact contrariu. M-ai înșelat. Nu te-am înșelat niciodată. A fost o simplă evadare dintr-un climat incandescent. Continui să nu înțeleg și să nu te iert. Nu rămâneți cu noi la bal? Nu, mulțumim. Suntem și prea grăbiți și prea bătrâni. Bujia și n-am alta de schimb. Aveți nevoie de ceva? O bujie. O clipă. Mergeți la oraș? Da. Și eu. Sunt doctorița Ioana Damian. Familia mea e de aici din sat, sunt în vacanță. Sunt inginera Irina Dinu. Iar prietenul meu este poetul Caius Bengescu. Ați spus Bengescu? Da. E numele foștilor stăpâni a acestor locuri. Foștii stăpâni nu au nicio legătură cu prietenul meu. Sunteți, deci, Caius Bengescu. Nu mă mai țineți minte. Ar fi și greu. Ultima oară când ne-am întâlnit, aveam 10 ani și umblam de sculță. Pe tata vi-l mai amintiți? Ioniță. M-am întrebat de multe ori ce ați devenit. Fumați? Nu trebuie să mă priviți cu îngrijorare. Gata, s-a terminat.
Caius a fost întotdeauna poet militant. Drăguț din partea lui. Și acum ce faceți? În continuare, literatură. Poezie. Eu ador proza. Și părinții dumitale ce fac? Trăiește numai tata. Locuiește cu fratele meu. Dăcă, băiatul peltic care culegea mingile de tenis. Când mai veniți prin părțile astea, treceți să-i vedeți. Mergeți tot la oraș? Da, promoția noastră are întâlnire. Petrecere frumoasă. Drum bun. Ai avut multe necazuri. Poate că totul ți se trage de la nebunia mea de atunci. Ai crezut tot ce ai spus atunci despre mine? Altfel cum mai stai acum lângă mine? Iartă-mă. Nimic nu mă poate consola de ce ți-am făcut. Tot mai suferi? Simplu reflex. Rănile s-au închis. Câte vreme sângerau, se mai putea spera ceva. Acum port numai niște cicatrice. Caius, iartă. Într-o clipă ca asta o pot privi de la egal pe soția lui Cosma. Ai văzut cu ce milă mă privea? Cred că te privea cu îngrijorare. Îngrijorare? Erai femeia de care fusese îndrăgostit cu pasiune soțul ei. Eram femeia de care se mira cel mult ce-o fi găsit Cosma la mine. E crede probabil că m-am născut mâncată de acizi. Imaginezi. Se uita cu admirație și respect. Așa-i că arăt groasnic. Abia azi am observat că am riduri. La o femeie deșteaptă, ridurile se numesc circumvoluțiuni. Caius, vrei să mergi cu mine noaptea asta într-un bar? Vreau să bem, să ne amuzăm. În orașul ăsta în care muncesc de 10 ani. Nu s-a bârfit niciodată pe socoteala mea. Fă-mi acest serviciu și așează-mă în rândul oamenilor. Irina, nu ai cumva prin casă un ac și puțin ață albă? Bineînțeles că am. Dar ce s-a întâmplat? M-am schimbat în grabă și mi s-a rupt un nastru. Nu bănuiam că ții în casă asemenea ustensile demodate. Am și eu muzeul meu. Am și un degetar. E drept că nu prea știu să-l folosesc. Îmi dai voie? Nu țin minte să mai fi făcut vreodată o asemenea operație. Da, mi-a cusut odată un nasture.
Ziua de ieri s-a ținut toată viața după mine, crezând că e legată cu ceva, cu vreo curea de viața mea. Dar la o răspântie cu statui, S-a întors văzând că nu-i. Caius, până fac un duș, răsfăiește revistele astea. Nu ții niciun fel de alcool în casă. Vrei ciocolată? nu, mulțumesc. Pot să fumez? Cât vrei. Caius, răspunde tu! Ce să spun? Că sunt sub duș, să revină! Alo, da? Alo? Casa tovarășei inginer? Da. Tovarășei inginer este acasă? Da. Dar vă roagă să reveniți peste 10 minute. Sau să vă sune dânsa. Cine întreabă? Câțiva colegi. Vreau să o felicităm pentru decorare. Scuzați-ne că v-am deranjat. Dacă nu ați deranjat, o să-i facă plăcere. Bună seara. Cine era? Un grup de tovarăși. Am avut impresia că au fost surprinși de prezența mea. Te cred. Să îmbrac taiorul ăsta? Altceva mai puțin sobru, nu ai? Nu mă îmbrac niciodată altfel. Atunci să improvizăm ceva. Cum să improvizăm? Dar rochia asta ce-i? Am făcut-o de revelionul trecut. Dar m-am răzgândit și n-am mai purtat-o. Am îmbrăcat tot un taior. Și crezi că autoritatea ta a avut de câștigat? Nu știu dacă a avut de câștigat, dar în orice caz n-a avut de pierdut. Presupun că nu a cutezat nimeni să te invite la dans. Ba da. Tovarășul director, secretarul organizației de bază, secretarul UTC și încă vreo 2 tovarăși. Aveau sarcină. Se poate. La asta nu m-am gândit. Am îmbătrânit, Caius. Tu mai puțin ca oricine. Eu mai mult ca oricine. Anii în război se socotesc dublu, iar eu am fost într-o permanentă luptă. În adolescență uram societatea care mă așeza pe mine, fata mecanicului de la moară, sub imbecila de fiica prefectului. Ți-o amintești cât era de anemică mental? Caius, țin minte precis clipa în care te-am cunoscut. De sărbători am pornit cu școala să colindăm. Prima casă la care am venit a fost a voastră. Și pentru prima oară am văzut ce însemna un pom de Crăciun. Și te-am văzut și pe tine. Atâtea lumini și o muzică pe care am descoperit-o mai târziu că există cu adevărat. Atunci credeam că venea din pereți sau din cer.
Apoi ai apărut tu lângă mine și totul a început să fie altfel. Studenție îmi purtam lodănul meu uzat cu un sentiment de prințesă deghizată. Mă iubeai tu și asta m-a așezat deasupra lumii întregi. Nici cel mai elegant vizon nu-mi va mai da încrederea aceea în mine. Și ca să revenim la fiica prefectului. Tot n-ai uitat-o. Cum aș putea uita? Mai întâlnesc uneori. Acum e nu știu ce pe la serviciul administrativ al uzinei. Am intervenit eu să o primească. E convinsă că am ajuns datorită originii mele umile și că ea n-a făcut carieră din cauza strămoșilor. Nu pentru că e tâmpită pe cont propriu. Iartă-mă. Uitasem că familiile vă destinaseră unul altuia. Nu râde, Caius. Până la urmă tot mai părăsit pentru o burgheză de-a ta. Irina. Dar ai putea să-mi amintești și ce ți-am făcut eu ție. Dar tu nu o faci și ăsta e hazul tău. Ce ți-am făcut eu a fost cu mult mai grav. Deși aparent avea o înaltă justificare. Irina, uite toate astea, te rog. De ce încerc mie să uit, dacă nici tu n-ai putut uita? Caius, spune-mi adevărat. Tu, cel care nu minți niciodată. Spune-mi dacă mă urăști. Nu, Irina. Te-am iubit și te iubesc și acum. Caius, ești un mincinos și te detest. Modul lor de a petrece mi-e străin, iar dansurile sunt oribile. Sunt dansurile unei generații sănătoase și sportive. Generație scuturată de romantismul adolescenții și tinereții noastre. Era cea mai bună profesoară la liceul Seral. Atunci nu era atât de încruntată. Eu mă duc să o invit la dans. Ai, Iurea. Zău mă duc. N-ai tu curajul ăsta. Sara, îmi permiteți să o invit pe tovarășa inginer la dans? Băi, să o felicităm. Azi a fost decorată. Colegii mei nu credeau că o să am curajul să vă invit la dans. Cred și eu, sunt o fiară periculoasă. Vă mai amintiți de mine? Am fost elevul dumneavoastră la Seral. Am mai crescut. Și acum mă bărberesc. Mi-aduc aminte de dumneata. Erai un elev bun. Știți? Noi toți eram îndrăgostiți de dumneavoastră. Nu știu dacă ați observat că mă bulbeam de câte ori mă ascultați. E un defect de adolescență. Trece cu timpul. Bâlbâlbâi. Și bâlbâi tu.
telefonuiești, dublu. M-am gândit tot timpul la dumneata. Care timp? Aceste ultime ore. Oricum, drăguț din partea dumitale. Un alcool? Un whisky. Doamna, e logodnica dumitale? Nu. Perfect. Intenționezi cumva să mă cer de bărbat? Vai de mine, conașule. S-ar răsuci în mormânt 10 generații de bengești. Încerc să-ți găsesc chipul în memorie. Nu-l mai căuta. E inutil. Îmi amintesc eu de dumneata. În vara lui 44 ai venit odată cu 2 colegi. Un băiat mai scund ca dumneata și o fată. O fată frumoasă cu cozi lungi, blonde. V-ați plimbat cu toții pe câmp, prin parc. În vara aceea a bătut clopotul de mort mai mult ca oricând. Era vremea cireșelor. Ai aplecat o creangă și ai cules cireșe. Le-ai târnat la urechi ca pe niște cercei. Era foarte frumoasă fata și se vedea că o iubeai. Și clopotul de mort bătea. Eu m-am ținut tot timpul după voi. La un moment dat ați rămas singuri, dumneata și fata aceea. Te-am văzut sărutându-o. În clipa aceea am simțit că sunt și eu femeie. Și m-am îndrăgostit de dumneata cumplit, cu disperare. Iar pe ea am urât-o de moarte. Spune-mi, o mai ții minte? Ce-o fi devenit? Știu eu. Și-o fi tuns cozile. Nu știu dacă ea își mai amintește de dumneata și de ziua aceea. Eu da. Am sperat ani de zile să te revăd și să-ți spun povestea asta. Într-adevăr, ar fi fost păcat să mor fără să o cunosc. Poate să ne mai vedem. Sper. Lucrez la clinica universitară din Cluj. Am să țin minte. N-ați mai dansat? Vă învăț eu. Săptămâna asta m-ai învățat 2 fete de la noi din secție. De altfel vă datorez o revanșă pentru lecțiile de chimie. La dans e rândul meu. Așa. Mâinile așa. Legănați-vă. Nu fiți crispată. Vedeți că mergi? Nu vă încruntați, zâmbiți, vă rog, e doar un dans. N-aș putea să analizez logica fiecărei mișcări, metoda mea e mai empirică.
singur și am venit să-ți țin de urât. Mulțumesc, domnișoară. Dumneata, de ce nu dansezi? N-am dansat niciodată. Așează-te. Nu mi oferi o țigară? Nu. De ce? Ai să strici vocea. Ah. Curios. Nici pe Irina n-am văzut-o dansând până acum. Spune-mi, te rog, voi cum vă distrați când erați tineri? Pardon, vreau să spun când erați așa ca noi. Adică tineri. Ai spus foarte bine, domnișoară. Și nu vă amuzați? Nu petreceați? Revoluția e o femeie fără surâs, domnișoară. Noi am iubit și iubim mereu gravitatea celor ani. Asta nu înseamnă că nu ne bucurăm de râsul vostru. Vreau să te rog ceva. Da. Mă pregătesc pentru examenul de teatru. Mi-ar place să spun o poezie de dumneata. Una modernă, de un caracter mai intimist. Vedeți că se poate? Totul e să ai voință. Și mai ales nu vă încruntați. Să dansezi încruntat nu are sens. Și să muncești încruntat nu are sens. Eu fac și una și alta cântând. Așa e lipsit de seriozitate. De ce? Am să-ți explic cu altă ocazie. Permiteți? Dar eu nu știu. E simplu. Rănit, m-am întors la vatra iubirilor prime și le-am găsit stinse. M-a ajuns deopotrivă uitarea prietenilor și cea a dușmanilor. Orfeu de operetă. Aș fi vrut ceva mai modern, de un caracter intimist. Genul ăsta face impresie. Se poate recita simplu și firesc. Sunt dezolat, domnișoară. Nu pot scrie asemenea poezie. Coartea mea sună prelung și grav, ca un clopot de mitropolie. Nu pot să cânt pe ea introspecții de o clipă. Îmi pare rău. Mi-ar fi plăcut atât de mult. Caută un poet de vârsta dumitale. În mod sigur vei găsi în el poezia de care ai nevoie. Una care se poate recita simplu și firesc. Ai avut dreptate, Caius. Sunt dansurile unei generații sportive și sănătoase.
idee să pun rochia asta. E penibil ce dezbrăcată mă simt. Îmi pare rău. A fost ideea mea. De altfel, venisem aici ca să te compromiți. După cum vezi, nu reușesc. Stau de pavăz atâția ani de rochie cenușie și o pereche de ochelari de care nu ai avut nevoie. De altfel, e timpul să mergem. E târziu. Da, e târziu. Peste o oră am tren. Pleci? Caius, am să continui să aștept versurile tale, ca în anii tăi buni. Am să țin minte că cineva undeva mai așteaptă. Am așteptat întotdeauna, Caius. Fiecare ceas al vieții mele n-a fost decât o așteptare. Caius, hai până la stația următoare. Iei trenul de acolo, te duc la vreme. Caius, nu mi-ai spus până acum cum aș putea fi numită. Poate Gioconda fără surâs. Este titlul unui articol? Poate. N-am încotro, Caius. Te predau unei alte generații, mai zâmbitoare. Îți doresc să găsești în ea o Giocondă care râde în hogut. Caius, hai
Hai mai departe. Mai avem atâtea să ne spunem. N-ai să pierzi trenul, îți promit. Caius, rămâi. Nu ne-am spus nimic din ce aveam cu adevărat să ne spunem. Unde pleci? De ce pleci? E târziu, Irina. Când ne-am despărțit brutal și fără vreun drept de apel. Fiecare epocă își are formula ei specifică de Romeo și Julieta. Hai să uiți tot. Am să te fac fericit. Îmi datorezi asta, Caius. Ți-o datorez și eu. Dacă e adevărat că am surâs puțin în anii din urmă, e sigur că după revederea asta nu voi mai putea surâde vreodată. Deci a trebuit să te mai întâlnesc și să mă trăvești și cealaltă jumătate a vieții. Te uitasem și trăiam mândră de mine, ca să reapari și să faci să mă văd cu ochii tăi care mă repudiază. Cine ești tu? Să ai puterea să-mi întorci de fiecare dată viața din rosturile ei. Ești un ratat. Și ce crezi tu despre mine mă lasă indiferentă. Irina, ia aminte. Nu pune ireparabilul între noi. Ireparabilul a fost pus de multe. Te disprețuiesc, ești un ratat. Lucrul ăsta îl știam și eu. Aș fi fost însă extrem de fericit ca tu să nu-l afli niciodată. De aceea nu te-am căutat. Cred că nu o să ne mai vedem vreodată. Și să știi că nu intenționam să public portretul tău. Ca și un chirurg, un scriitor nu face vivisecție pe o ființă dragă. Caius! Caius! Caius, știi bine că nu cred nimic din ce am spus despre tine. Știu, Irina. Că nu te disprețuiesc, că te iubesc. Că nu te-am iubit și nu te iubesc decât pe tine. Știu, Irina. Și orice ai face și orice s-ar întâmpla, va fi totdeauna așa. Știu, Irina. Caius, dacă ai să treci prin clipe grele, să-mi dai un semn. Am să trec prin foc să te ajut. Caius, spune-mi ceva! Caius! Caius!
Respiră puternic și aruncă țigară. Ce cauți aici? Pulsul e normal. Despărțirea voastră a fost cam lungă și începuse să mă enerveze. De ce să te enerveze? Ghicește. Am atâția ani mai mult decât tine. Și unii din ei se pot socoti dublu. Voi alerga din răsputeri și te voi ajunge din urmă. Voi merge eu mai încet și te voi aștepta. Te-am căutat atât. Știam că până la urmă te voi găsi. Te așteptam de mult. Simțeam că vei veni. Aș prefera să-mi vorbești în proză. E cu mult mai greu. Acum că te-am găsit, am să stau toată viața neclintită lângă tine. Îmi vei lumina doar amurgul, pentru că apoi să răsar din nou pe un alt țăr, pentru un alt muritor. Nu. Ba da, nici eu nu-ți pot dărui decât o jumătate de viață. Dimineața mea aparține pentru totdeauna altcuiva. Tovarășa inginer, bine ați venit! Ce bucurie! Vă așteptam. Auzisem că sunteți restabilită. Aveți pe birou corespondența din timpul cât ați lipsit. Comunicări, felicitări pentru procedeul dumneavoastră tehnologic, care a dat peste tot rezultate formidabile. Câteva invitații la congrese în străinătate. M-am ocupat eu de formalități. Aici sunt ziarele de astăzi. Uitasem, ați primit un pachet, l-a adus poșta. Costumul de schi. Îl găsești frumos? Splendid! Cum dumneavoastră schiați? Splendid. O telegramă pentru dumneavoastră. Amintește-mi, te rog, să-mi schimb dioptriile. Astea nu mai merg deloc. Poveste proastă. Dimpotrivă. Îmi pare bine. De ce pleci? N-am terminat ce aveam să-ți spun. Îmi face o deosebită plăcere dacă îl păstrezi. Cred că îți vine mult mai bine dumitale. Și acum notează. Convoacă pe inginerii din schimbul 2 pentru ora 20. Rămân după aceea să rezolv corespondența. Nu-i nevoie să te deranjezi și dumneata. Voi încerca să mă descurc și singură. O să aveți o noapte grea. Toate nopțile sunt grele. Și ia, te rog, costumul ăsta de aici. Ce curios, tună ca vară. În zadar, tunetul ăsta nu mai poate anunța decât cețuri și brume. Sau poate o toamnă frumoasă.